Bună ziua, dragi telespectatori! În această zi venim să vedem cum se tunde la o frizerie la noi, în România. Bună ziua, mă numesc Iosafie Constantin și sunt în fața dumneavoastră, în fața camerei și vreau să vă demonstrăm o frizerie în România chiar cu adevărat. Deci, să începem. Întâi, o peptănăm. Deci, trageți cu atenție ca să-i smulgeți părul. Și cu mare, foarte atenție, să nu-i faceți glituri prin cap. Puneți piaptănul jos, deci jos, nu în altă parte. O pălmuiți. Așa. O scuturați bine, că poate n-am are un turist. O băgați în chiuvetă, o spălați bine, chiar o treziți că nu, poate doarme, n-ai, eu uite la servici. Și pornim drum, asta, așa de tuns. Și tundem cu mare atenție și este o frizerie foarte dură și nu chiar dură, și e foarte fain. Și îi dăm foarte ușor ca să nu îi facem cărări. Că nu tundem oaia, tundem o femeie acum. În seara relaxativă, sunteți pe comodă. Da. Deci oprim. Punem deci asta jos. Deci jos, nu în altă parte. Vă rog frumos, fiți atenți. Doamnelor și domnilor, și cea mai importantă fază vedeți acum. O peptănăm din nou. Așa. Cu mare foarte atenție că acum o să doară capul, că n-am, de la palme și de asta la trezit și de la gel. O să facem puțin breton într-o parte și în această parte și o dăm puțin pe spate, așa. Așa. Noroc, sănătate și eu sunt ăsta. Doamne, domnule, această femeie arată foarte frumoasă. Ce părere aveți? Da, e super, dar mă așteptam la ceva mai spectaculos la urmă, nu știu. Poate o să fie cazul în anul 2013, anul 2012, deocamdată să vă arătăm. Da, bine, mulțumim de interviu oricum.